Frumoși mei Capricorn, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea lunii februarie. În primul și în primul rând o să vorbesc așa mai jos, cu tonul mai jos, pentru că probabil am primit de la soțul meu așa o bucățică de virus de gripă, că s-a pricopsit el și mă cam răcăie pe gât așa. Să sperăm că mă ține vocea să termin toate zlodiile, că eu oricum sunt așa foarte cu mulți decibeli și încerc să vorbesc cât mai jos. Sper să se audă bine. Microfonul e destul de potent încât să capteze foarte bine. Da, și în al doilea rând vom face crucea celtică, da? Este o etalare pe care o iubesc foarte tare. Ne dă foarte multe informații, mi-era dor să o fac, așa că vom face, cel puțin de data asta, vom face crucea celtică. Să vedem pentru Capricorn. Țineți cont că este o etalare, bineînțeles, generală. Dacă rezonează ceva cu voi, mă bucur. Dacă nu, lăsați mesajele aici și treceți peste ele, da? Hai să vedem. Vom scoate carte și pentru provocare, surpriză și concluzia lunii februarie. Energia ta este una de hai să spunem, ești bătăios în această lună sau începând cu această lună. Poate că ai de rezolvat anumite lucruri și ești pe punctul de a porni la drum. Ai ambiție, ai, cum să zic, voință, ai curaj, da? E ca și cum acum simți că ai potență. Potență sau ai sau îndrăznești cumva să acționezi. Cavalerul sau cavalerii sunt energii de acțiune. Foarte tare, îmi place ce văd. Din start îmi place ce văd. Situația caleașca, din nou vorbim despre o energie de curaj și de un obiectiv foarte clar. Îmi vine să spun că foarte mulți dintre voi obiectivul îl aveți deja, ca și cum ținta e acolo, știi unde să mergi. Caleașca este o carte de triumf, este o carte de succes, este o carte de echilibru. Avem un 8 de spade, ok, poate ai anumite reticențe sau poate vei simți anumite piedici. Și avem împărăteasa. Ok. Situația cere acțiune. Poate că există un anume blocaj din partea, ori blocajul este al tău interior și nu-ți dai seama, adică e ca și cum, domne, am curaj, aș porni și mâine la drum, dar ceva parcă mă ține pe loc și nu știi ce te ține pe loc. Nu știu dacă e din tine sau dacă este vorba despre cineva care încearcă să te inducă în eroare sau să te frâneze. Poate fi o femeie pentru unii dintre voi sau, mă rog, o energie feminină, că inclusiv poate fi un bărbat cu o energie foarte puternic feminină. Eu aș putea să spun că vei depăși acest obstacol, indiferent care este el, că e din interiorul tău sau că e din exteriorul tău, îl vei depăși în momentul în care vei crede în tine cu adevărat. Atunci când credem în totalitate, în talentul nostru, în puterea noastră, în faptul că merităm să ajungem unde ne dorim, pentru că aici vorbim despre un obiectiv clar. Când avem curajul să credem în noi, atunci depășim orice obstacol sau trecem peste el. Chiar dacă ne e frică și nu știm unde ne duce, cu curaj avansăm. Da? Caleașca este o carte de avans. Foarte tare. În mintea ta, pajul de bâte, poate că ești nesigur pe tine, ca și cum, măi, sunt cam începător așa și nu prea cred că o să iasă bine lucrurile, nu știu, aici ceva de genul ăsta. Nici o problemă, foarte tare. Ia uite ce s-a întors, 2 de cupe. Avem 8-ul de bâte și avem 2-ul de cupe, dragii mei. Pentru unii dintre voi, atenție mare, mai ales pentru bărbați. Mesaj special pentru bărbați. Bărbații care sunt în energie de acțiune și de cuceritor.
Da. Cei care vreți să obțineți neapărat o persoană în viața voastră, această persoană există pentru cei singuri, ca să nu ne, hai să zicem, bulibășim. Pentru cei singuri, în sfârșit aveți curaj să acționați, însă simțiți, mie vine să spun că vă simțiți îmi vine să zic nedrepți, dar nu cred că are sens. Simțiți că nu sunteți la înălțimea acelei femei, ca și cum, nu știu dacă vă comparați neapărat la sânge, însă există ca și cum, nu-i de nasul meu asta, că asta e șmecheră aici, cumva. Acum, eu aș spune că este o persoană cu care aveți conversații din când în când sau aveți conversații sau în mintea ta există conversații. Ori tu ești îndrăgostit de persoana asta și te simți ca un adolescent și ca și cum, mamă, dacă aș avea persoana asta, ar fi ca și cum mi-aș fi găsit sau mi-aș găsi sufletul pereche. Ori deja există conversații între voi doi, însă sunt conversații inocente, vorbiți despre lucruri de-astea așa mai, nu știu, poate spirituale sau despre ceva în legătură cu spiritualitatea. Sunteți îndrăgostiți de cineva care, practic, pe care nu o puteți avea? Bine, e valabil și pentru femei, nu pot zic că nu. Poate fi pentru unii dintre voi, atenție mare, aici e vorba despre, ok, tu fii coerent mental și vezi dacă tu simți că nu-i de nasul tău și femeia asta e liberă, pentru că aici există un blocaj între tine și această persoană. Blocajul poate fi distanța, poate fi faptul că această persoană nu mi se arată că ar fi într-o altă relație, însă, nu știu, este foarte independentă, este foarte, nu știu, într-un fel sau altul, poate intimidează, este atractivă, dar intimidează în același timp. Dacă există un blocaj care are legătură doar cu distanța nu e o problemă, dragii mei. Îndrăzniți să deschideți discuția, spuneți că sunteți îndrăgostiți de această persoană, da, femeie, bărbat, nu contează. Aici e vorba de a avea curaj. Trebuie să-ți dai voie într-un fel sau altul. Dacă sunteți într-o relație, aici este vorba despre obiectivul clar al Capricornului este să depășească o stagnare care are legătură cu relația. Ori partenera ta are sau suferă în momentul de față. Pentru unii dintre voi poate fi suferință din cauza faptului că nu poate avea copii sau nu poate sau nu vă doriți, unul dintre voi nu-și dorește copii, poate să fie, sau aș spune mai repede nu că nu vă doriți copii, ci aș spune că nu se poate. Să nu fie asta un impediment ca relația voastră să funcționeze. Încercați să vorbiți. Încercați să îmi vine să spun să vă că nu mi-este cuvântul. Consolați unul pe celălalt. Discuțiile să fie, sau cel puțin discuțiile să nu lipsească dintre voi doi pe tema asta. Poate fi o planificare pentru o călătorie, n-ar fi rău să ieșiți din acest context ca să iasă și persoana asta din acest context, să ieșiți din contextul casei voastre, din zona voastră de confort, ca să puteți să, nu știu, să vă deschideți către o altă energie între voi doi. Foarte interesant aici. Cert este că există un blocaj. Dacă nu e vorba despre copii, poate fi vorba despre orice altceva.
nu știu, exact asta, n-am mai petrecut de mult timp împreună, n-am mai petrecut de mult timp noi doi, da, doar noi doi. Poate fi și asta. Și poate că este luna în care va trebui să luați atitudine, luna în care ar trebui să călcați peste acele blocaje și să deschideți discuția și să vedeți ce faceți, unde sunteți și cum să depășiți ce se întâmplă între voi. În subconștient avem regina de monede. Înainte să ajung la a descrie subconștientul, putem să vorbim pentru unii dintre voi despre cum am spus, un obiectiv clar, însă acel obiectiv să aibă legătură cu altceva. Poate fi în legătură cu o prosperitate cu abundență. Împărăteasa înseamnă prosperitate și abundență și este ca și cum sunt într-un impas în momentul de față, nu mă mai simt abundent, nu mă mai simt cu încredere în mine, însă aici este exact asta. Ca să depășești acest impas, în interiorul tău trebuie să pui toată voința de care ești capabil să poți să ieși de acolo și să crezi din nou în tine. Documentează-te ce înseamnă blocajele din punct de vedere, da, are legătură poate cu banii. Unii dintre voi poate nu vă merge bine pe plan financiar și ar trebui deblocate anumite idei, pentru că sunt concepțiile noastre despre bani, dragii mei. Acum, tot ceea ce înseamnă CV-uri depuse, tot ceea ce înseamnă îmi sunt toți prietenii, toate aceste lucruri pot aduce rezultate, pentru că doiul de cupe înseamnă un contract. Poți să ai vești sau să primești vești în legătură cu un loc de muncă. Așadar, deschide-te, pur și simplu este despre asta, deschide-te, dă sfară în țară, cum se spune, da? Nu sta pe loc, e nevoie să avansezi. Avem regina de monede, avem cavalerul de monede, și avem din nou monede, avem 7 de monede. Unii dintre voi, dacă e vorba despre bani aici sau despre un job, putem să vorbim de faptul că tu speri în subconștient aici, s-a instalat un soi de speranță, dar nu e despre asta și a aștepta. Din nou vorbim despre a persevera, din nou vorbim despre a trece la acțiune, vorbim despre cavaleri care ăștia spun treci la treabă, nu te lăsa. Regina de monede arată faptul că trebuie să ai grijă de bani. Banii pe care îi ai grijă de ei, însă perseverează și mergi și caută, sună pe toată lumea, după cum am zis, da? Din punct de vedere al relației, dacă aveți o relație, aici putem să vorbim despre faptul că unii dintre voi sunteți foarte comozi. E ca și cum voi sta și așteptați ca celălalt să facă mișcare în loc să treceți voi la treabă. Aici vi se spune vouă să treceți la treabă, pentru că dacă ceva e blocat între tine și partenerul de viață, e blocat din cauza comodității tale. Nu știu dacă s-a transformat în lene, cât s-a transformat în e bine, domne, de ce trebuie să fac ceva? De ce trebuie să investesc ceva când totul e ok? Da. Atenție mare, că aici e unde foarte multe perechi se înșală, da, pentru că zice că totul e bine, însă dorm pe ureche, cum zic eu, și uită că relația trebuie întreținută prin ce? Prin conversații, prin invitații, prin a fi împreună, a petrece timp de calitate. Așa se menține o relație vie, nu așa. Uite, așa stăm și ne plictisim și spargem semințe. Aici e vorba despre s-a instalat în subconștientul tău comoditatea sau lenea, numește cum vrei tu, care trebuie, hai să spun așa, pusă un pic la treabă. Trebuie văzută, analizată. Da?
Pentru cei singuri, același lucru, fără investiții și fără acțiune, dragii mei, nu puteți câștiga o împărăteasă. N-ai cum, păi când tu o vezi, împărăteasa reprezintă persoana ideală pentru noi, adică e persoana care, practic, ca și cum împlinește toate, nu știu, standardele mele pe care le am în ceea ce mă interesează la un bărbat și la fel bărbații în ceea ce îi interesează la o femeie. Persoana ideală este ca și cum ar fi, Doamne, sufletul pereche, da? Și dacă există și dacă nu există această împărăteasă în viața voastră, dragii mei, insist, aici e vorba despre treci la acțiune, arată constant cât ești dispus să investești pentru a avea această persoană. Nu pentru a-ți face de mamă, atenție! Mulți bărbați cred că, vezi, Doamne, e sufletul meu pereche, că e femeia ideală pentru mine și în momentul în care au această femeie ideală în viața lor, ce crezi? Se transformă într-o mamă sau vor să fie ca mama. Femeie de casă, să fie, ce știu eu, să facă ciorba bună. Și dacă nu face ciorba bună, ce faci cu ea? Nu mai vrei, nu mai e femeia ideală, nu? Cam asta e ideea, dragii mei. În subconștientul tău ai aici dorința ta sau ceea ce tu aștepți de la această persoană e să fie femeie de casă, e să fie ca și cum aia de vreme acasă. Nu, aici nu vedem că îți dorești, mă rog, femeie, în general, persoana de casă, da? Nu-ți dorești ce își dorește orice persoană. Că așa cum e chipurile, doar bărbații își doresc femeie, curvă în pat, doamnă în societate și ce mai era, nu știu, celelalte descrieri a unei femei complete, și femeile își doresc același lucru. Vor un bărbat sensibil, vor un bărbat puternic în același timp, vor un bărbat, ce știu eu, care să le ofere protecție și siguranță. Toți căutăm același lucru. Dar ce să vezi că vin la pachet aceste persoane complete, vin și ele la pachet cu defecte, că nu suntem niciunul dintre noi perfecți. Ce faci? Ce faci când îi vezi imperfecțiunile? Nu-ți mai place, te blochezi și zici, nu mai îmi place că n-ai făcut ciorba ca mama. Sau nu mai ai protejat cum făcea tata. Aici e o chestiune de a discuta, e o chestiune de a ști să ții conversații sau de a de a învăța să comunicăm cu inima, nu cu mintea, nu cu impulsul, nu cu alte organe ale corpului uman, da? Mă fac să râd cărțile la voi, foarte interesant. Ce avem în trecut? Avem regele de bâte. Regele de bâte este o energie, hai să spunem, destul de mândră sau de plină de ea. Avem 4 de bâte. Și avem 9 de bâte. Pentru unii dintre voi, poate că în ultima perioadă v-ați simțit bine cu voi înșivă. Nu văd să fie existat probleme în ceea ce vă privește. V-ați simțit mai mândru, v-ați simțit un pic mai, hai să spunem, v-ați gândit mai mult la voi, ați fost un pic mai egoiști, ați încercat să, nu știu, să faceți o muncă, să vă structurați într-un fel sau altul, vine să spun, caracterul și personalitatea. Însă mai aveți de lucrat un pic cu neîncrederea. Încă mai există neîncredere. Nu știu dacă e neîncredere doar în tine sau în jur. În general, 9 de bâte ne arată o certă neîncredere în exterior. Pentru că această persoană se ține de o bâtă, însă se uită cumva la celelalte bâte din spatele ei cu o privire temătoare. E ca și cum nu prea are încredere că o să fie ok sau că nimeni nu-l atacă. Poate că mai aveți de rezolvat anumite lucruri de genul ăsta cu
privirea în exterior sau cu amenințările care le puteți percepe, cu toate că nu sunt amenințări. În viitor, ce avem? 5 de spade. 5-ul de spade este cartea, poate fi reprezentată ca fiind cartea violenței, însă nu neapărat o violență corp la corp. Pot fi certuri intense, pot fi anumite lupte interioare ale tale. 7 de spade și pajul de cupe. Dragii mei, cu luptele sau cu gura mare, să zicem așa, sau cu limba ascuțită, cum mai zic eu, sau cu atacurile la persoană, nu vom putea să câștigăm. Aici ca și cum dacă tu vrei să câștigi sau, mă rog, să ai de câștigat, nu poți veni cu atitudine de genul ăsta. Niciodată nu ne certăm pentru a avea dreptate sau pentru a avea de câștigat sau să ieșim noi câștigători. Nu. Când lupta are legătură cu asta, este sau se transformă în primul rând în interes și se transformă în manipulare, se transformă în mască, în falsitate. E ca și cum nu e nimic sincer, nu e nimic din suflet, e doar lupt, Doamne, și o țin așa pe mea ca să-ți arăt eu că eu sunt la bun. Nu e despre asta, viața asta nu e despre asta. Poate că în următoarele 3 luni de zile vor avea loc anumite atenție, nu spun lupte sau certuri cu cineva în concret. Poate fi cu oricine. Sunt anumite violențe, între ghilimele de rigoare. Anumite violențe care pe tine te fac să te enervezi. Este o carte a nervilor, 5 de spade. Da? Simți atac. Te simți atacat sau simți nevoia să ataci. Dacă tu vei simți atacuri la persoana ta, are legătură cu a vedea anumite... Uși, săracul, l-am pus cu curul în sus. A vedea anumite lucruri care te fac să porți măști și să te autosabotezi de fapt, da? Să te autosabotezi pe toate planurile, inclusiv emoțional. Ca și cum, Doamne, dacă îmi zice persoana asta pe care vreau eu aici să o cuceresc sau, mă rog, partenerul meu de viață îmi zice nu știu ce, eu sar de cur în sus aici și încep să scot toate pănărămile, da, la suprafață ca să-i arăt cât este de fals. Deci, dacă vrei să ai dreptate, sau, mă rog, întrebarea, vrei să ai dreptate sau vrei să fii fericit? Da? Tu alegi ce vrei să faci. Sau tu alegi care va fi reacția ta. Aș spune că vei fi ațățat. În următoarele 3 luni există posibilitatea. De ce spun că e posibilitate? Energia, bineînțeles că se poate schimba. Pentru că dacă eu aici, din start, lupt caleașca și cavalerul de spade, dacă eu lupt să rezolv, ăsta rezolvă. Am un obiectiv foarte clar, să rezolv un impas, un blocaj pe care l-am. Dacă atitudinea mea este una de luptă doar pentru a avea dreptate, pentru că ăsta are limba ascuțită pe negativ, ăsta este foarte acid, da? Și nu învăț să comunic din suflet, de la inimă la inimă cu persoana respectivă, am toate șansele ca următoarele 3 luni să fie haotice, pline de ceartă și de un care pe care. Dacă în schimb aici
lupt ca să așez din nou echilibrul în relație, pentru că am spus că Aleașca este o carte de echilibru. În următoarele 3 luni de zile, tot ceea ce vine către mine, chiar dacă vor fi lucruri care mă vor agita, voi ști în tăcere, hai să zicem așa, să le fac față. Pentru că, într-un fel sau altul, sunt conștient, sau mă rog, sunt conștientă că deocamdată sunt pe un drum de învățăcel. De ce spun asta? Pentru că aici avem energii de începători. Da? Dacă vorbim despre un loc de muncă sau, mă rog, un job sau un proiect ce-o fi, am spus că se arată aici contracte, se arată discuții cu persoane care pot să te ajute în privința asta. Însă, bineînțeles că aici este vorba și despre tine și despre ca tu să pui din partea ta să investești în acel job, adică să pui și tu niște suflet cumva. Dacă nu se întâmplă acest lucru sau dacă nu se vede atitudinea ta, hai să dăm un exemplu, te duci la interviu, ești chemat la interviu, aici poate fi un interviu doar, da? Ești chemat la interviu și tu spui despre tine sau despre pe unde mai lucrat, spui anumite, mamă, multe lucruri, eu fac aia, însă fără să-ți dai seama, spui mult mai multe decât poți să faci. Și atunci, rezultatele în următoarele 3 luni de zile pot fi o ceartă sau o acuzație în care nu ai spus lucrurile adevărate, nu ai spus adevărul, da, la acel interviu. Și atunci e posibil să te vezi din nou, nu știu, fără job, de exemplu, sau să te vezi în pierderi, cel puțin. De-aia este foarte important să ținem cont că nu trebuie să luptăm cu orice preț să facem ceva. Dacă nu luptăm corect, lupta trebuie să fie corectă. Provocarea Cavaler de cupe, din nou o provocare pe acțiune. Dragii mei, la voi e despre acțiune luna asta. Rege de monede. Da, e vorba despre o acțiune și îndrăgostiție. Este vorba despre o acțiune din punct de vedere emoțional. Deci, indiferent ce aveți de făcut, că trebuie să cuceriți pe cineva, că trebuie să vă împăcați cu persoana iubită sau să vă readuceți armonia în relație, că trebuie să-ți găsești un job, că nu contează, că ai un proiect, nu contează. Totul trebuie făcut din inimă, acțiunea trebuie făcută din inimă și aici este despre ca și cum se poate îmbina utilul cu plăcutul. Nu trebuie să alegi doar plăcutul sau doar utilul, trebuie să fie o energie combinată. Utilul cu plăcutul, iubirea cu picioarele pe pământ, iubirea constructivă, deci toate lucrurile astea au de-a face cu această combinație. Ești provocat să pui și să fii din suflet, dragă Capricorn, nu pot să spun altceva. Nu alege doar una sau doar alta. Alege să combine aceste două energii. Surpriza, regina de spade. Da. Pajul de spade. Și mai avem 2 cărți. 5 de monede și moartea. Wow! E atenție mare pentru că
Aici un mare avertisment, dragii mei. Surpriza este, vei avea surprize din punct de vedere, hai să spunem, mental. Poate că unii dintre voi veți primi anumite critici. Nu e vorba despre haterism, ca să ne înțelegem. Nu știu, poate oricine, uite, iubita ta sau, mă rog, soția sau soțul îți spune ceva la adresa ta. Ceva ce poate nu-ți convine. Ce facem cu informația care vine către noi? O luăm ca atare și intrăm în defensivă și intrăm în acea energie de victimă? Sau schimbăm lucrurile? Sau îmi schimb atitudinea prin care eu până acum primeam informația sau o critică? Depinde de noi. De aia spun că ești provocat din punct de vedere al mentalității, al modului în care percepi mesajele, a modului în care te aperi sau intri în defensivă, da? Pentru că ăsta e în defensivă, dar în același timp el încearcă să-și vigileze, da? Să observe, e foarte bun observator, însă în același timp învață foarte bine. Învață și știe când trebuie să stea în gardă și când nu trebuie să stea în gardă. Așadar, e ca și cum surpriza este că ar trebui să vezi cu claritate, Regina de Spade foarte clară în ceea ce vede și spune, să fii pe dreptate, indiferent ce vine către tine, indiferent dacă vei primi anumite critici. Fii în gardă și corectează, pentru că de aia se numește a învăța, corectează tot ceea ce vine la nivel personal jignitor. Dacă cineva îți spune, ești un nimeni, pentru că poate să fie aici înjoseală, atenție, da? Dacă cineva te acuză de lucruri pe care tu știi cu siguranță că eu nu sunt genul ăsta de om, deci eu nu îmi bat joc de nimeni, eu nu mint pe nimeni, eu nu... Da? Când tu ești parolist și știi cine ești, aici vorba despre vei ști să schimbi sau să omori metaforic vorbind, da? Să rupi legătura cu toate acele persoane care îți aduc acuze neadevărate, tu știind de fapt cine ești. E ca și cum aici la mine, că știți că și eu sunt ascendent Capricorn, dacă la mine pe canal începe să-mi scrie lumea, ești o proastă, ești o handicapată, ești o... Pardon, despre ce vorbim, adică stați puțin. Că pe un canal de YouTube sau pe oricare altă rețea de socializare, orice tâmpit la cap se poate conecta și se poate intra și scrie un mesaj random, doar așa, ca să... E probabil că el râde pe sub masă după aia. Aoleu, ce am zis cu asta? Dar când eu știu cine sunt, când eu știu că nu sunt nici handicapată și nici cum o face pe mine respectiva persoană, moartea ce înseamnă? Distrug. Metaforic vorbind, distrug. Blochez acea persoană. Pentru mine asta înseamnă eu mă apăr, mă protejez de prostia din capul ăluia și l-am blocat, domne. Același lucru, același proces îl vedem și aici. Dacă tu știi cine ești și știi că nu ai de-a face cu niciun soi de că cealaltă persoană nu are dreptate în ceea ce spune față de tine, nu-ți rămâne altceva decât să preiei frâiele și să omori, metaforic vorbind, relația cu acea persoană. Da. Nu neapărat să știi să te aperi, ci să știi să scoți acea persoană din viața ta pentru totdeauna. Wow, concluzia, diavolul, foarte tare. Diavolul înseamnă creativitate, dragii mei, în cazul în care vorbim despre job sau proiecte sau așa, diavolul vine cu foarte multă creativitate. Zece de cupe.
și forța. Eu aș spune că dacă există sau dacă vor mai exista, concluzia este că dacă există pentru unii dintre voi posibilitatea ca situația asta să nu aibă rezultate benefice, este doar din cauza ego-ului. Eu nu pot să spun altceva. Deci această combinație de cărți întotdeauna ne arată ego-ul. Și ego-ul în familie nu are ce să caute. În relație mă refer. În relațiile de iubire ego-ul nu are ce să caute. Așa că asta este concluzia. Analizați-vă ego-ul. Da, și dacă vorbim despre job sau, mă rog, și despre job. Doamne, eu acum sunt într-un impas, n-am de muncă, dar mă dau mare și tare că eu sunt cel mai tare din parcare sau, mă rog, cea mai tare din parcare, hai să mă refer la mine. Primesc o ofertă, semnez un contract și după 3 luni de zile văd ăștia că eu nu sunt în stare de nimic. Bine, nu sunt în stare de ceea ce am zis eu, că eu sunt cea mai tare și fac de toate. Și bineînțeles că intrăm aici în lupte, în contradicții. Ce fac în momentul în care am parte de acuzații de genul m-ai mințit, mi-ai zis că știi să faci aia și nu e adevărat, sau că o să faci aia și nu te-ai ținut de cuvânt, da? Ce fac? Nu-mi rămâne altceva decât să aleg. Rămân și remediez sau plec. Nu-mi rămâne altceva, pentru că avem o acțiune aici de făcut. În momentul în care hotărăsc, depinde ce hotărăsc, și rămân acolo, hai să zicem, rămân în acel job și în continuare sunt tot timpul acuzat, o se ține langa, da, pentru că regina de spade, partea negativă este că o ține langa, domne, cu a ei. Mie nu rămâne altceva decât să mă protejez. Eu nu pot să stau aici să mă calce în picioare fiecare zi, chiar dacă e șeful meu, să mă calce în picioare pentru că, vezi, Doamne, ți-am zis că o să fac mare acusarea și că până la urmă nu fac pentru că, da, ori nu știu, ori nu, doar am vrut și eu să profit să închei un contract. Nu-mi rămâne altceva decât să nu mă mai uit în urmă. Plec, am plecat, m-am luat și am plecat. Da? Și atunci devin creativ, preiau frâiele și zic trebuie să fac ceva. Ori fac ceva pentru că sunt creativ și fac ceva pe cont propriu, că într-un fel sau altul, acum am curaj. Nu zic că nu mi este și teamă, mi-e teamă, însă în același timp am curaj, Doamne, să fac ceva pentru mine, pentru că e pentru binele meu, pentru binele familiei mele, da? Și poate mă apuc să fac ceva pe cont propriu. Cam despre asta e vorba în ceea ce privește jobul. Aici am foarte bune rezultate din punct de vedere al creativității pentru cei care aveți un obiectiv de genul ăsta de proiecte. Pare că este foarte benefic dacă știți să vă recunoașteți care sunt limitele, pentru că 8 de spade poate fi și o limită. Cunoașteți limitele, până unde poți să ajungi cu acel proiect, cu acea creativitate sau cu acel, hai să-l numim, nu știu, angajament sau colaborare, de exemplu, da? Însă aș spune că din punct de vedere emoțional, familiar, al iubirii, vorbim despre ego. Revizuiți-vă ego-urile în legătură cu percepția despre ce înseamnă fericirea în cuplu, ce înseamnă o familie fericită dacă nu cunoașteți termenul și ce înseamnă implicarea celor doi pentru fericirea familiei, da? Ce înseamnă să cucerești pe cineva pe care ți-l dorești și către care te simți foarte, hai să spunem, te simți mai mic, da? Și ce așteptări ai tu de la acea persoană ca să vezi dacă nu cumva tu de fapt cauți o mamă sau un tată. Atenție mare la toate aceste lucruri pentru că ego-ul nostru le maschează foarte bine, nu ne dăm seama. O fi a mea, al meu acest gând, o fi al meu acest comportament sau sunt măștile ego-ului meu care vrea să obțină ceva așa cumva manipulând sau cu forța, doar ca să-mi demonstrez eu ceva sau mă rog, el încearcă să-mi demonstreze mie că sunt eu cineva. Atenție mare, cu ego-ul nostru e mult de muncă, dragii mei. Na, cam asta e, nu mai am altceva de spus. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!